duce cu capul. Dar să nu știu. Peti. Peti. Ce-așa? Nu sunt dolărești pe spate. Peti. Așa. Prima oară când l-a găsit așa mai altă. Stai că începe și pupa, îi de câte una. Peti. Îți vede pupa. Peti, nici chiar așa. De peche asta. Peti. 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 Gata, Peti. Peti. Ce ai urechile astea așa? Peti. Dacă cu lingi. Să nu lovești Peti. Peti, nu așa. Peti, iar începe. Nu s-a polonit. Peti. Peti. Am să mă las că se joacă. Nu mă, ce ești? Hai mă. Pufi, fugi și tu. Nu-ți mai stai așa. Cărțelul cu Ev. Abia e mici de mereu.